Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. De la sisteme cu AMD și Intel trecem mai departe către fitness trackere și astăzi vom vorbi despre Xiaomi Mi Band 4 și Huawei Honor Band 4. Bine, el se numește Honor Band 4, dar cu toții știm că Honor este un subbrand al lui Huawei. Sunt două trackere foarte accesibile. Mai precis, acesta este în jur de 250 de lei, iar acesta este în jur de 170-180 de lei. Au niște funcții destul de interesante și, bineînțeles, sunt foarte diferite la câteva aspecte. Dar, pe partea cealaltă, fac toate același lucru. Practic, ai putea spune că sunt toate o apă și un pământ. Hai să le desfacem. Prima oară vom vorbi despre Mi Band 4. Ca să știți, eu le-am desfăcut înainte pentru că trebuia să le testez. Altfel n-aș fi avut cum să vă împărtășesc experiența de utilizare. Însă, sunt două dispozitive foarte interesante și abia aștept să vi le arăt. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Am să-l las pe acesta deoparte și vom începe cu Xiaomi Mi Band 4. Este un ambalaj foarte drăguț din punctul meu de vedere, o prezentare foarte frumoasă, foarte minimalistă. În partea de sus avem o poză sugestivă cu produsul, iar în partea de jos avem acest 4 care indică versiunea Mi Bandului și îmi place foarte mult cum reflectă lumina atunci când bate direct în cutie. Este un mic detaliu pe care eu îl apreciez. Acum, hai să ne uităm pe partea din dreapta a cutiei. Avem un ecran color, ceea ce înseamnă că este un upgrade față de Mi Band 3. Opțiunea de a vedea notificările de pe telefon, monitorizarea somnului, iar pe partea din dreapta avem o iconiță ce indică faptul că avem o rezistență la apă de până la 5 atmosfere, diferite moduri de exerciții pe care acest band le poate înregistra și monitorizarea bătăilor inimii. Dispozitivul este compatibil cu sistemele de operare Android și iOS de la versiunea 4.4 respectiv 9.0 în sus. Sincer, nu cred că ar fi o problemă, având în vedere că nu am mai văzut pe piață foarte multe telefoane cu Android KitKat. În cutie nu mai găsim absolut nimic în afară de aer din China. Avem bandul care este îmbrăcat, sau mai bine spus înfoliat în această mică punguliță. Înăuntru acestui carton găsim încărcătorul, sau mai bine spus suportul de încărcare, pentru că acesta nu are niciun voltaj. Practic îl bagi la absolut orice mufă USB de 5V și se încarcă. În teorie ar trebui să meargă inclusiv cu încărcătorul de la telefonul mobil. În schimb, este un suport foarte mic, foarte simplist, foarte ușor. Avem aici cei doi pogo pins pentru încărcare și două cleme care asigură dispozitivul în loc. Aș vrea să menționez faptul că acest cablu este destul de subțire, așadar ar trebui să ai mare grijă în momentul în care îl scoți, să nu-l tragi așa direct din mufa USB, pentru că este posibil să-l rupi. Și după cum puteți observa, cablul nu se detașează de acest suport, așadar va trebui să cumperi altul în cazul în care ți-l roade câinele sau ți-l mănâncă pisica. Avem un manual de utilizare pe care probabil nu o să-l citească nimeni. Cam așa arată dispozitivul, este foarte mic, foarte minimalist, îmi place foarte mult cum arată și cum se prezintă produsul. Avem o curea din silicon și dispozitivul în sine care este construit din plastic cu protecție de sticlă pe față. Așadar ar trebui să fie cât de cât rezistent la zgârieturi. Acum, hai să vedem cum se scoate mai întâi din această brățară, să-i spunem așa. Trebuie să-l ții deoparte și să tragi de partea de aici, din dreapta sau din stânga, depinde dacă e stângaci sau dreptaci, și să îl împingi în afară. Cam așa se scoate dispozitivul. Acesta este pur și simplu un cauciuc flexibil. Avantajul este că dacă îl rupi sau dacă se întâmplă ceva cu el, găsești de schimb peste tot. Deci îmi place Xiaomi la acest capitol că s-au gândit și la acest lucru. Hai să vedem cum se potrivește în acest suport de încărcare. Trebuie să aliniezi pinii dispozitivului cu pinii suportului. L-ai pus aici, apeși pe el să facă un click și cu asta basta. Este cât se poate de simplu de utilizat. Dacă vrei să-l scoți, pur și simplu tragi de aici din partea de jos. Foarte ușor de folosit. Nu avem gaică, avem pur și simplu un pin care se bagă aici într-una dintre găuri și stă foarte sigur.
deci îmi place și acest design. Unii se plângeau că le mai ciupește mâna pe aici, însă mie nu mi se pare un impediment atât de mare. Sunt foarte mulțumit de designul acestui band, este minimalist, foarte frumos, poți să schimbi această curea cu diferite modele și să-ți impui personalitatea, sau mai bine spus, să-l potrivești pe stilul tău. Acum, hai să vorbim despre capacitățile hardware ale acestui dispozitiv. Pentru început, acest dispozitiv cântărește undeva la aproximativ 22 de grame și, după cum am menționat mai devreme, rezistă la o presiune de până la 5 atmosfere. Pe față avem un ecran cu touchscreen, este un ecran color cu o rezoluție de 120 x 240 de pixeli, o diagonală de 0,95 inch și este protejat cu un strat de sticlă securizată 2,5D. De asemenea, în josul ecranului avem și un mic buton, dacă reușesc să-l potrivesc cam așa, pe care îl pot apăsa și se aprinde ecranul, sau are și funcție de back. În cazul în care sunt într-un meniu, cum ar fi vremea, apăs pe el și mă duce un ecran mai în spate. Pe partea mai tehnică avem o memorie ROM de 16 MB și o memorie RAM uimitoare de 512 KB. Bateria este de tip litiu-polimer, are o capacitate de 135 de mAh și asigură o autonomie de până la 20 de zile în funcție de utilizare. De asemenea, conectivitatea este Bluetooth 5.0 și are modul BLE, adică Bluetooth Low Energy. Așadar, nu o să trebuiască să-ți faci probleme din cauza consumului de energie. Acum, hai să vorbim despre sistemul de operare. Este proprietar Xiaomi și este foarte interesant din punctul meu de vedere. Are o atenție foarte mare acordată asupra elementelor și asupra iconițelor. Acesta este meniul principal pe care îl poți schimba și vom ajunge la acest lucru imediat. Însă, în partea din stânga sus îmi indică faptul că nu este momentan conectat la telefon, avem procentajul bateriei, ceasul și un indicator pentru câți pași am făcut. Un swipe în sus ne duce către meniul principal, unde avem opțiuni pentru vreme, notificările, cele de pe telefon, heart rate, status, workout, iar aici la workout, dacă dăm un tap, avem alergat afară, alergat pe bandă, ciclism, mers, exerciții la sală și, bineînțeles, în not. Mai avem meniul cu More, iar aici sunt setările, modul DND, ca să nu-ți mai sune și să nu-ți mai vibreze brățara în cazul în care vrei să tragi un pui de somn, opțiuni foarte simpliste pentru alarmă. Aici la Music, practic, nu are funcționalitatea de a reda muzică, ci mai degrabă are funcționalitatea de a schimba melodiile care sunt redate pe telefon. Mai avem funcția de stopwatch, timer, find device, silent, band display, iar aici la band display este meniul despre care vorbeam mai devreme, unde poți schimba fețele ceasului. Predefinite sunt doar 3, aceasta ultima este uploadată de mine din telefon și vom vedea imediat cum se folosește și aplicația de pe telefon. Personal îmi place foarte mult că se sincronizează vremea pe mai multe zile. Nu a fost conectat de ieri la telefon, așa că nu a apucat să-și facă update. În schimb, îmi arată vremea în ziua respectivă, iar cu un swipe în sus îmi arată vremea pe mai multe zile. În modul notificări avem mai multe feluri de a observa notificările. Hai să-i dăm back și să mergem în modul de înregistrare a bătăilor inimii. Dăm un tap și în momentul acesta el citește, doar că trebuie pus la mână. Îi dăm retry pentru că ne-am mișcat, îți spune să stai cât se poate de nemișcat ca el să poată să facă o înregistrare cât se poate de precisă. Bineînțeles, în momentul acesta vorbesc și mă mișc și nu va fi foarte precisă, pentru că acum îmi spune că am 100 de bătăi pe minut. Hai să ne uităm la aplicația de pe telefon și să vedem ce funcții avem în paralel pe care le putem modifica. Aplicația pe care o vom folosi de control al acestui band se numește Mi Fit și update-urile se fac tot prin această aplicație. Se pare că în momentul acesta a vrut să-și facă un update și am prins și acest lucru pe cameră. Practic ce face? Descarcă update-ul în telefon și după aia prin Bluetooth îi face push către
acest band. Update-ul s-a terminat. Acesta este meniul principal al aplicației cu diverse informații despre exercițiile tale, taburi despre walking, running și cycling și așa mai departe. Avem opțiunea de Friends. În momentul în care mai am un prieten care are un band, pot să-l adaug ca un prieten și în momentul acela pot să mă compar cu exercițiile pe care le-a făcut el. Aici am profilul meu unde pot stabili țelul, câți pași să fac sau câți kilometri să alerg, prieteni și ce mi se pare foarte interesant se numește Behavior Tagging. Practic el învață ceea ce faci tu, de exemplu săritura cu coarda. Apeși pe acest buton, îți pui bandul la mână și începi să sari cu coarda până când înregistrează și își face un șablon bazat pe acțiunile pe care tu le ai atunci când sari cu coarda. De exemplu, poți să-ți speli dinții, poți să mănânci. Hai să ieșim de aici, din meniul acesta și să intrăm în meniul de la Band 4, unde avem foarte multe setări, cum ar fi Band Display Settings. Iar aici îmi apar diferite fețe de ceas, însă trebuie să se sincronizeze cu serverul. Momentan se pare că am o conexiune foarte proastă pe 4G. Așa, bun. Sunt foarte multe modele de unde poți să alegi, unele sunt mai urâte, unele sunt mai frumoase, însă ai destul de multe opțiuni. Hai să mergem mai departe. Avem funcția de Unlock Screen cu Smart Unlock, funcția de la Android care te lasă să-l deblochezi cu un wearable. Avem opțiuni pentru alarmă, notificări pentru eventuri, alerte pentru aplicații. Iar aici pot fi personalizate aplicațiile care îți pot da notificări pe band și îți vor apărea aici în meniul cu notificări. Hai să ieșim de aici. Mai avem o opțiune pentru Idle Alert. Asta înseamnă că într-un timp setat de tine, bandul îți va vibra și te va anunța că ai stat ca o legumă sau ca un cartof pe canapea. Mai avem opțiuni pentru Heart Rate Detection. Practic el ce face? În momentul în care îl ții pe mână, poate să-ți detecteze constant bătăile inimii și să înregistreze constant în momentul în care tu te bagi la somn. Însă, ține minte că acest lucru consumă mai multă baterie și nu o să mai ai o autonomie de 20 de zile. Din meniul de acasă, să-i spunem așa, dacă dăm un swipe în stânga, îmi spune o secundă să aștept și pot să controlez muzica de pe telefon. Practic, dau play, trebuie să așteptăm puțin, nu înțeleg de ce are timpul acesta de așteptare de fiecare dată când accesez acest meniu. Dau play, pot să-i pun pauză, pot să schimb melodia, totuși trebuie să ținem cont că este prin Bluetooth, nu este o funcție principală a acestui band și funcționează destul de greoi, aș putea spune. Mergem mai departe către Honor Band 4. Aș putea spune. Mergem mai departe către Honor Band 4. AMOLED display, aceleași setări pe care le avem și pe Mi Band 4, însă sub altă formă și sub alt design. Bineînțeles și softul este puțin diferit. Hai să ne uităm și pe spate. Diferența majoră între acest model și Mi Band 4 este că autonomia maximă este de 14 zile în funcție de utilizare. În rest, avem multisport tracking, același lucru care există și pe Mi Band 4, însă sub alt nume. Este rezistent până la 50 de metri adâncime. Avem de data aceasta Scientific Sleep și Huawei TrueScene pentru o acuratețe mai mare în ceea ce privește detectarea bătăilor inimii. Aici avem suportul pentru încărcare și cablu, o cărticică pentru garanție și așa mai departe, hârțogăraie pe care nu o să citească absolut nimeni. Iar aici avem în sine bandul, care este de asemenea pornit pentru că l-am testat înainte. Hai să scoatem și acest mic încărcător și când mă refer mic, chiar este mic, atât de mic este. Și am să vă spun că personal prefer mai mult această soluție de încărcare pentru că pot să iau bandul și direct cu brățară îl pot băga aici până face click și gata. Nu trebuie să fac absolut nimic. Avem un cablu detașabil, deci în cazul în care ai rupt cablul,
poți să-l schimbi cu un alt cablu micro USB, oarecare, nu contează, poți să pui un cablu mai lung sau mai mic. Aici avem acest mic suport, are două cleme de prindere, cei doi pini Pogo și cam atât. Foarte micuț, foarte ușor de pierdut. De asemenea, brățara este făcută din nou dintr-un silicon. Are o abordare mai clasică în ceea ce privește securizarea ei, seamănă cu o brățară obișnuită de ceas. De asemenea, cureaua se scoate puțin diferit. Are aici o mică clapetă în care trebuie să bagi unghia, tragi spre tine și iese cureaua. De băgat se pune foarte ușor la loc, însă trebuie să ai grijă să nu pierzi această componentă, care este minusculă, iar aceasta securizează brățara în loc. Dacă ai pierdut-o, ei bine, trebuie să te duci să-ți iei altă brățară. Nu mi se pare la fel de ușor de schimbat și la fel de ușor de manipulat față de Xiaomi Mi Band 4, însă este un design destul de interesant. Avem aici o textură pe curea, dimensiunile sunt asemănătoare, greutatea este asemănătoare, ecranul este la fel, protecția este la fel, materialul de construcție este din plastic. În schimb, după cum am menționat și mai devreme, diferă metoda de prindere a curelei. Hai să ne uităm la sistemul de operare sau la softul acestuia. Avem un watch face cât se poate de simplist, ceas, dată, ziua și bineînțeles numărul de pași. În colțul din stânga sus avem o iconiță pentru starea vremii, indicatorul de baterie, un swipe în sus și putem da scroll printre meniul acestui band. Sincer să fiu, este puțin mai fluid decât Xiaomi, în schimb iconițele nu sunt atât de frumoase. Capabilitățile de fitness tracking dintre cele două banduri se aseamănă foarte mult, ambele având posibilitatea de a monitoriza bătăile inimii și consumul de calorii în cadrul diferitor exerciții. Diferența mare constă în modalitatea de înregistrare a somnului. Cei de la Honor au dezvoltat împreună cu o echipă de la Facultatea de Medicină Harvard o tehnologie proprietară pe nume Huawei TrueSleep 2.0. Așadar, au avut timp să o dezvolte, să facă prima versiune și să ajungă la versiunea a doua. Această tehnologie permite monitorizarea mai detaliată a somnului și sugerarea a peste 200 de sfaturi pentru îmbunătățirea odihnei. Înregistrarea bătăilor inimii are și ea o tehnologie în spate, cea pe care am menționat-o mai devreme și se numește TrueScene, care, conform celor de la Huawei, implicit Honor, promite o monitorizare în timp real mai precisă față de ceea ce există pe piață în momentul acesta. Pe partea de hardware, producătorul a ales să nu specifice foarte multe detalii, în schimb am găsit numele chipului, iar acesta se numește Apollo 3. Conectivitatea este făcută de data aceasta prin Bluetooth 4.2, însă are exact aceeași capabilitate ca și celălalt band, și anume Bluetooth Low Energy, deci foarte eficient pe partea de consum de energie. Am de menționat un singur lucru în ceea ce privește sistemul de operare. În meniul acestui band găsim varianta pentru sleep, sau mai bine spus găsim opțiunea pentru sleep, în care îmi afișează câte ore și câte minute am dormit. La workout avem diferite activități, exact ca și la Mi Band 4, însă puse sub altă formă și bineînțeles cu alte iconițe. O mică diferență ar fi și în gestionarea notificărilor. Aici îmi sunt înșiruite toate notificările de la toate aplicațiile și am opțiunea la un tap jos de tot să dau Clear All. Softul nu este atât de complex ca la Xiaomi Mi Band 4, de asemenea nu avem nici opțiunea de schimbare a melodiei prin Bluetooth. Funcția care îmi place mie cel mai mult este aceea de a se aprinde ecranul în momentul în care întorci încheietura, care funcționează ceva mai rapid decât la Xiaomi și are acel efect de fade, plus că pot să dau scroll prin aceste meniuri cu o întorsătură a încheieturii. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Iar acum hai să vorbim puțin despre aceste două dispozitive, să le spunem așa. Pentru început, hai să îl luăm pe Honor Band 4. Este un tracker de fitness la un preț super accesibil, undeva la 170-180 de lei la momentul review-ului. Mai departe,
Xiaomi Mi Band 4 se găsește undeva între 240 și 250 de lei la momentul review-ului. E bine, sunt niște prețuri destul de acceptabile pentru niște trackere de fitness, iar cu ceea ce am fost noi obișnuiți până acum este un upgrade imens în ceea ce privește ecranul, funcționalitatea și, bineînțeles, ceea ce îți oferă un astfel de dispozitiv. Ambele sunt capabile să înregistreze bătăile inimii și somnul, ceea ce mi se pare un plus, dar avantajul la Mi Band 4 este că pe piață se găsesc o tonă, o groază, o mulțime de banduri, brățări colorate, necolorate, transparente și așa mai departe. În cazul în care îți place să-ți personalizezi device-ul, e bine, ai putea să mergi cu Xiaomi Mi Band 4. De asemenea, aplicația la Mi Band 4 este ceva mai stufoasă decât aplicația de la Huawei și în cazul în care aveți un telefon Huawei, ați văzut că aplicația de Health este cât se poate de simplistă din punctul meu de vedere. O ultimă adăugare, prefer mai mult metoda de încărcare sau soluția pe care Huawei sau Honor au găsit-o în ceea ce privește încărcarea dispozitivului. Nu trebuie să-l scot din suport, nu trebuie să-i dau brățara jos și nu trebuie să-i fac absolut nimic. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acestea au fost două brățări cât se poate de accesibile pentru cei care doresc să-și urmărească activitățile de fitness. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos despre aceste două dispozitive. Și în cazul în care îți plac, tu pe care le alege.